Salutare și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft cu Octava, aici cu Scorpionul. Sunt aici, dacă mă vezi. Mă uit la mine. Astăzi vom prezenta Nether-ul. Da? Sincer, e prima oară și pentru mine Nether. A mea a doua oară. Are lag la tine, văd că... Uite, da. Stai că eu, la mine încă se încarcă. Mă, nu mă asta am portat. Mă, nu mai da, mă! Că mă... Hai să luăm din asta. Netherrack, Așa, quartz. Netherrack. Nu, mă, mai bine hai să luăm niște quartz. Mă, nu lua cu diamond-ul, mă! Ha? Nu lua cu diamond-ul, că are... Ia și tu cu unul de piatră, de iron, dar nu da cu diamond-ul. Bine. Să-mi facem sobă. Da, nu, nu facem. Da, că oricum casa e prea mică. E și prea mică, dar e și degeaba soba. Pentru că în Minecraft nu poate să fie frig. Dacă ne-am fi făcut soba, dacă înghețai sau ceva gen. Dacă săp sub mine, cad în lavă. Dar nu sap. Nu am ce rău să-i termin copul. Și mă duc să-mi iau niște quartz. Și eu? Și vreau să mă Unde? A, de și eu am luat în casă. Lasă-mi și mie ea. Nu-l fură. O, dar lasă-mi și mie. Stai că acum eu cred că o să punem glowstone pe sus în casă. În loc de torțe. În colțul. Da, nu, mă, nu. Da, deci bine că e bun și... Am o grămadă de praf. Am 25. 25. 25 de praf, vreau. Acum... De nivel 3 deja. Acum 4. Eu am 35 de glowstone. De ce nivel ești? Și eu sunt 4. Nu mai caut mult quartz. Cu atât de coarță. Ai găsit? Eu știu. Dacă ai găsit, îmi lași mie, da? Quartz e meu. E foarte. Lavă! Ieși de acolo. Ieși. Respir tot quartzul ăsta. Mă, ieși, lavă. E că să lavă? Ce mă? Herobrine. Tu nu ești trei, știi el. Oh, mai este quartz. Și așa nici. Nu mai lasă că e lavă. Nici mi-am intrat în foc. Nu, nu-s nebun. Băi, prost! Ce? Nu e niciun foc. Ce faci? Bă, deci iau foc. Degeaba, că nu e niciun foc acolo, ești prost. E nebun. Mamă, și repede din la nivelul 1 tocmai la nivel 6. Și când am luat quartz. E până la 7. Da, eu am și murit în lavă. Ai călcat în foc, te-am văzut. Băi, ce e foc acolo? Eu mie nu era că e foc. E lag. Mă, păi dar rămă focul ca să pot și eu să iau quarțul ăla. Să trăiți. Eu nu văd. Știut. Nu, eu nu am niciun foc aici. Ia mă, foc. Dar rămă la ei. Ia stânge la ei. Și de ce dai cu diamond, mă? Încă n-am alternă foc sau am. Îți dau eu asta. Ai? Am văzut. Dă încoa. Îți dau eu unul de piatră. De la bunicul. Am mai văzut cu quartz. Vină încoa, mă. Mă, vină încoa. Da, lasă-mă. Lasă-mă un pic. Mă concentrez. Hai, mă. Mă, nu mai da cu diamond. Ești de nivel 7 fix. Nu știu ceva. Mă, te dă bine acum de piatră, nu mai da cu diamond. Duc să-l am aruncat pe ăla de piatră. Uite la mână. Stai un pic. A, da, acum. Și l-am aruncat pe ăla, nu da cu ăla de... Da, ce are? Că ăla din diamond se consumă greu. Da, dar vreau să pun enchant. Sunt aproape de nivel 9.
9, eu sunt 7. Nu știu ce să fac eu. Eu nu pot vedea. Lavă mult, aici putem să venim cu căldarea. Punem căldarea acolo și curge. Da. Ești prost, am nicio... Am o bilă de... Eu nu sunt prost. Am o bilă de level aici. Eu mă urc sus Bă, tot, am niște... asta vreau eu să fac. Mai am niște coarți de aici. Aici este cuart. Lasă-mi și mie. Dar de ce? Cât Mă mai fac... Lasă-mi una. Atât. Una. de ce? Te rog. Ei, bună asta aici. Că mai am și o level 2. Am fost cuart. Gratis. Normal că e gratis, mă. Cum vrei? Nivel 9. Păi deci mie mi se văd nivelele în jurul meu. E nebunit. Nu mă, se vârt. Nu știu, știu. Am dat să... Hei! Hai că am și eu 2. Asta de aici lasă-mi-l mie. Dar ți-l las. Mamă, fix la el, mă. Mai era nici dacă puteai să faci... Bă, ce treci? Nu știu dacă puteai să faci niște Ce ceasuri. drăcie, mă. Uite, ai găsit scoarți, ce nu-l ai? Păi, să ai mai multe făcabile. Normal. De nivel 10. Tu? Eu am aproape 10. Așa eu. Nivel 10. Nu mai este cuarț. Păi ești prost. Și eu mi-am niște soul semn. Adică nisip de suflete. No! Tot în lavă? Aș vrea eu. Adică n-aș vrea eu. Deși aș vrea să cad în lavă. Nu mai Eu am ajung. niște soul semn. Spun. Tu unde ești? Iau soul semn. Stai, parcă am văzut și eu. Iuhu! Băi, dar faci că nu putem să facem niște... Mi-e frică. Uite. Nu știu să văd. Ce? Dar nu găs... Dar ar fi și mai chiar să găsim o foto la asta, nu? Creaș maker. Cred că la un moment dat o să căutăm și o fortăreață să găsim Winter Skeleton. Aș vrea. Dar n-am putea. De ce? Că nu am putea. De ce nu am putea? Nu știu. Că am putea să găsim. Am spus așa. Hai să ieșim din nether. De noi e tot. Am vreau să ne iau niște... Adică să mai explorez. Hai, acasă. Ce? N-am vrut. Ui, noapte. Spre difficulty. Am lag. Nu. Dar nu dau pe difficulty. Da, unde? Dar unde e ca... Ah, unde? Mă, Ce putem pe mine, mă? stai că parcă... Da, o văd. Mamă. M-am dat ce în țin și înteam. Dar nu pune direct, mă. Tu l-ai luat. Dar nu, da.
Bă, vrei să faci de astea? Da, mi-a dat bric. Scuzați pentru dacă se aude ceva. Suflă nasul. Mă, mi se închide mie, dar hai că... Bă, dar ar trebui să mai punem aici un cuptor. Nu mai, mă. Ia-mi iau Bă, dar de unde am eu restul, mă? A, da, am găsit restul. Ia, cât ai? Altceva. Mamă, ce ai? Hai, cât ai? Nu știu. Dropper ăsta, să vedem. Dispenser, frate. Nu fac niciun... Ca să aruncăm Mă, nu pune... săgeți. Nu, mă, că eu... Mă, dă-te. Mă, ce faci, mă? Aș te interesați pe tine. Eu am 26 de iron. Trebuie să pun acolo. Două iron, ești nebună-i? Nu sunt nebun. Acum ești. Uite, pun aici 3. Deci zice că am pus la cop. Eu iau torțele, să știi. Uite și ai pus acolo un cuptor. Păi dacă avem. Stă urât. E, lasă. Ia uite așa, stă mai frumos. Nu, mă, nu pune așa, mă. A, da, mă. Aleu. Mă, nu punem așa, să punem, dărâmăm peretele, mă, știu să punem. Nu pune așa, să dărâmăm peretele. Nu, mă, la... De chiar e. Da, chiar, e. Nu. Uite așa, mă, uite așa. Mai taci din gură. Da, cred că ar fi bine, după ce se coace aeronul să punem, să-l distrugem. Pentru amândoi aeronul. Ce ai, mă? Da, 13, că am 13 și mai am 13 la mine. Vezi? Uite, aici îmi pun să-și facă niște pantaloni de aeron. Nu mergi. Distruge torțele. Mă, tu nu ai pus-o sus? Da, mă, pe acolo, nu pune acolo. Mamă, și trebuie să sparg aici. Și ai dărmat, bun, ai dărmat acolo, perete. Că e inteligent. Normal. Hai, mă, bă, pune înapoi acolo lemn. La, Dă că pun eu. pune. Ai măcar? Da, normal. Trebuie să dărâm sus. Punem niște globi. Așa. Ai pus acolo? Da. Cum ai pus? Acum 5 minute. Hai, mai am 3 aeron de tot și... Deci mi-e 13 iron. Așteaptă să-ți dau cutie. De unde? Așteaptă, mă, nu ți le-am pus încă. Îți dau acum că e... Să-mi dau cutia. Nu, hai. Da, mai are un loc. Nu mai are loc. Hai să găsesc iron. Gata. 41. 41. Tu-ți faci full iron, ești prost. Nu sunt prost. Hei. Cât iron mai ai tu? Stai la că nu mai am loc în inventar și am o cască. Cât iron mai ai? Nu știu, habar n-am. Să nu iei cască. Mă, dar tu ești pantalonii din... Da, acum mi-am făcut. Tu-ți faci full iron, mă, din ironul tău. Casca. Vai de casca lui. Casca ei. Full iron. Mă, dar trebuia cască. Uai, mamă. Să-mi dai și mie apoi 4 fier, ca să... Am greșit. Nu mai am doar 5 fier. Păi dăm 4. Păi nu am. Mă! De ce ai făcut 2 căști? Ai făcut 2. Bă, nu. Ba, da, ai făcut... A, da, dă-mi mie, că mă fac și eu full iron. Dar tu ai. A, super, Octavius. Dă-mă tot și idei, că tu ai făcut 2. Bun. Ei, pentru nevoie.
E full. Hai mă, ioi. Acum așteaptă că n-am Îmi luat. pasă în față. Dă-mi ea, cabal. Ca să bagă Mersi. fă de aerul aici. Mersi pentru cobblestone. Da, eu le lasă destul. A trecut de 15 minute. Da, dar filmul de 20 ceva. 2 zile. Numai Bă, încă. dar să nu folosim Golden Apple, da? Dar eu l-am făcut. Știu, dar nu-l folosim. Că n-avem de ce. Dar trebuie înconjurat cu numai cu aur. Dă-te. Ai un număr? Nu dau niciun bar. De ce că ai tu aur? Hai să mai vedem aici. Mie vrea să mă urc pe casă. Și mi-a baie. Hop, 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 hop. Ui, da. Mă, să căutăm lapis. Da, hai să căutăm la. Dar în altă mină, mă. Hai altă mină. Hai să căutăm la peșteră, mă. Abandonată. Nu abandonată, că nu știu câte. A, Cine știe? hai acolo unde vezi tu să bati. Nu, mă, că aia am explorat-o. Nu, n-am explorat-o. Auzi? Era să spun ceva. Ai lag? Da? Hai, de secundă, să bate. Până mergem acolo. Nu, că am explorat. În păduri. Uite, căutăm, te-ai după mine, da? Căutăm peșteri pe aici. M-a scos. Deci de asta stai pe loc ca... Să mă scoată, că ai tu lag. Băi, ești prost. Mă, tu zbori. Eu cred că săream când... Am găsit lavă. Foarte bine, amigo. Până obținem. Asta e groapa cu lavă care am găsit eu lângă spawner. De unde e mina care ai găsit spawnerul? E pe acolo, dar nu e mare, că am explorat tot deja. Mă, acolo e lavă. Ai gri. Și bă, ce faci, mă? Faci poză la lavă. Să ne amintim de ea. Astupă mai bine, să-ți amintești cât de astupat. Cât am asupat, dar nu mai am. Vin în coafă. Eu încerc. N-am sabii, ui. Eu știu că era. Hai că am intrat. Curcanul. Că e curcanul. Vină după mine. Am grijă la lavă. Am găsit lavă. Da, cred. Ai, Bă, dar haide mă încoa. băi, Bă, vină încoa. am găsit lavă. Am glumit. Păi și ai găsit oile alea. Eu? Da, tu. Cred. Am găsit lavă. Nu, bă. Păi s-a auzit plosc. Am sărit. Te omoară vașile sau ce? Te ucide ea. Am lag. Se vede. Bă, da e. Aici pe... Ce păr, tată. Uite, ui, eu n-am pat la mine, nu? N-am pat, deci mă duc să omor oile. N-am sărit, n-am sărit. O, ce porc. Ce pe la mine? Am găsit o grămadă de flori. Bine, încă. Oaie! Uite, ai făcut și un pui bun, e perfect. Guiț, guiț, guiț. Eu zic la oaie guiț, dar era porc. Tu unde ești, mă? Mă, eu spice, dar se rează, eu n-am pat. Scorpion. Ioho. Ai tu o lună?
Tu ai o lână, mă, o Dacă care. am o lună. Dacă să faci tu pat, nu? Că eu n-am pat. Tu nu ai pat nici eu n-am pat. Nu e nicio peșteră pe aici. Mi-am 5 lune. Hai să vedem copac așa și... Câte pânzi de pe aia în jos nu-ți trebuie ca să faci 2 paturi? 24 parcă. Nu știu, dar e nevoie de pânză și... Noi nu avem pânză. Eu tai aici niște lemne. Mă. Ce-i lemne? Hai să închem și episodul. Nu, mai stăm. Nu. Hai să mai stăm. Câteva minute. Ia știu. Hai, eu mă duc acasă. De unde? Să-i vin încoa, să te văd. Cum aș uni casa. Hai că tu vezi foarte întunecat. Mă, nu te duci, mă. De unde? Să te duc și eu pe tine. Nu te văd. Hai. Nu mai vezi? Nu te văd. Să las capătul pădurii, Dark. Hai, super, că nu puteai să zici data trecută că eram lângă ea. Bă, dar nu mai merge, bă, dacă tot. Păi, mă orientez. Pe aici ai fost, mă? Bă, ai fost pe aici? Nu? Unde? Pe aici. Nu. Da, parcă, da, am fost. A, uite, eu văd și casa. Bă... Ești la casă, ești nebun. Și acasă. Ești la... Bă, ești nebun. Bă, bă, ce... Eu nici nu știam că suntem așa aproape de... Slăvești sălbatic eu. Bă, ești... Nu. Bă, dar pleacă, bă, de... Unde, mă? Bă, du-te, bă, tu unde ai fost acum? Uite, du-te de acolo, că... A, văd casa. De... A, bă, nu văd casa. E o groapă cu lavă acolo, să știi. Acum și eu. E groapă. Asta e. A, da, înseamnă că casa e încoace. Mă, dar ce tot faci drum de ăsta cu cărare? Să nu mă pierd. E, să nu te pierzi, că parcă tu ești acasă acum. Nu mai fă, bă, că strici împrejurimile. Faci urât. Contează, mă. Ba, contează, mă. A, văd casa și te văd și pe tine. Hai să mergem în pat. Mă zi poară de unul. E șmecher acum că avem glowstone, că am pus aici așa. E că l-am pus și glowstone. Bă, ai toporul în mână, nu mă bate. Eu n-am topor. Am Hai, hârleț. hai, mă, în pat. Stai puțin. Avem iron, nu? Normal. Hai, Stai, mă, scoală un pic. Ce? Că aștept degeaba. Pam, spun și ăsta. Stai să-mi fac o sabie din iron. Serios. Acum asta. Chiar rău ăsta îmi trebuie, mă. Hai, mă, să încheiem episodul și culcă. Stai, dă-te. Mă, culcă-ne și să faci dimineață. Stai un pic. N-ai deloc iron acolo. Hai, mă. Stai. Doamne ferească sfântul. Mă, hai, mă, că nu A, se uite poate. sabie din iron. Că tu aveai deja? Hai să mai facem ceva. Bă, ce să mai facem acum? Eu zic să... Eu fac niște stone slabs. Mai mă duc în mină. Bă, dar hai să... încheiem episodul. Nu, mă. Mă, da, mă, încheiem episodul. Stai un pic. Tu m-ai ajuns așa? Unde ești aici, mă? Nu știu. Nu știu de asta. Hai, mă, să încheiem episodul și... Stai puțin. Să mai săpăm ceva. Bă, dar am filmat, mă, 20 de minute, ajunge. 25. E, hai. Stai puțin. Bă, dar unde ești, mă? Mamă, ce luminos. Nu mai săpa, mă. Bine, hai să încheiem episodul. Uite, stai
Guys, dacă vă plăcut, nu uitați să dați un like și noi ne auzim data viitoare. Pa!